Haha! Faccia! Are you ready? Best sticker game! Yeah! Hai, fă-l Dumnezeu iar începe ăsta, mă! Hai mânca-mi-ai pula! Yeah! Best sticker game on Club FM! Yeah! Bă! Asta era fost la Musica, la barul acela, mă! Cu Sorin, cu Piticu, cu DJ Dani, cu Kid Sambut! Și nu-ți fute dumnecat animalele X, mă, pulă! Că gata toată, mă, că deja faci capătul, mă, mânca-mi-ai pula, mă! Simt ritmo! Lasă-ți te bucur ritmo! Yeah! Băi! Te mai avertizez odată, mă, mânca-mi-ai pula! Ori taci, ori te fut în gură, mă! I know, yeah! Feel rhythm! Ticker game! Yeah! Fută-te Dumnezeu să te fută în gură! Du-te, mă, și fute orice, ori fă ceva! Dar nu mă mai fute aici cu de-astea, mă lasă-mă să dorm în futai lui Bimbo! Bă-nge pula mea, iar mă geșala ăsta! Du-te în ghes, mă, dă o limbă la Gabi, ce la Georgiana, la... Știi ce? Ți-ți de la măta cu ce umbli, bă, dar pe nu mă fute, mă! Că eu nu, mă, eu nu! Taci, mă, mânca-mi pula să-mi o mânci astăzi, mă, cu... Tu, grădina zoologică, Animal X, mă! Că nu-s animale, mă! Că-s băieți care gay, mă! O, mânca-mi pula! Du-te aici, mă! Deci o mâncă de... Ioi! Ai! Marș! No, moară așa! Iară mi-o rumt rărunciu, ioi!